care sunteți. Ridicați mâna care ați venit pentru chestia asta aici. 2. Hai să ne adunăm la o masă atunci să vă spune și facem chestia asta. Sunteți cum? 4? 10. 11. Mersi. Mersi acolo. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. La 50 trebuie să ajungem. Pe Facebook era 100. Hei, hei, hei. Uite așa! Zi și noapte la rindea. Hei, hei, hei. Ia-te așa! Zi și noapte la rindea. Hei, hei, hei. Ia-te așa! Zi și noapte la rindea. Ăsta-i ce l-au făcut mari brutate. Poster, absolut. Bravo! Vezi că două postere în fel. Zi și noapte la